Salutare! Mă numesc Vladimir Alexandru, am absolvit de curând cursul de Business Analyst și o să vreau să vă prezint proiectul pe care eu am reușit să-l realizez în timpul acestui curs. Vă voi vorbi despre ToneMBOok, despre aplicația ToneMBOok. Vom parcurge pe timpul prezentării următoarele puncte. Ce este ToneMBOok? Povestea proiectului, ședințele de elicit, care sunt requirement-urile proiectului, prezentarea backlog-ului proiectului. Voi prezenta 5 requirement-uri funcționale și 2 requirement-uri non-funcționale. Voi arăta cum am împărțit tichetele, poveștile, defectele pe durata celor 4 sprinturi. Este o scurtă secțiune și pentru defect management. Și vom încheia cu o demonstrație a fluxului principal pentru utilizator și pentru profesor. Așadar, ce este ToneMBOok? ToneMBOok este o aplicație web prin care utilizatorii își pot programa o ședință pentru un anumit domeniu muzical, de exemplu pentru tobe, pentru chitară. ToneMBOok, de altfel, este folosit și de profesorii studioului pentru a-și putea vizualiza ședințele în curs de desfășurare sau pentru a-și seta zile în care nu pot efectua ședințe. Care este povestea proiectului? Avem un studio de muzică care oferă ședințe muzicale de canto, de chitară, de tobe și de pian, însă programele pot fi făcute doar pe bază de telefon sau la sediu. Pentru a eficientiza acest proces, am ajuns la concluzia că vom crea o aplicație web prin care clientul să-și poată rezerva timpul dorit, instrumentul dorit pe care vrea să exerseze alături de profesorul specializat. Mai departe, ședințele de elicit. Ședințele de elicit au fost organizate cu oficialul studioului pentru a ne face o idee de ce își doresc clienții noștri de la aplicație. Am ajuns la câteva întrebări, cum ar fi câte specializări instrumente avem în studio. 4 momentan, de exemplu avem canto, avem chitară, avem tobe, avem pian. Avem profesori care sunt specializați pe mai multe instrumente? Nu, momentan avem fiecare profesor specializat pe un anumit instrument. Ce funcționalități v-ați dori să aibă aplicația neapărat? Păi, în primul rând, să putem să ne alegem instrumentul dorit, să putem să accesăm pagina de profil a profesorului, să putem să-i vedem valabilitatea, să putem să ne setăm o anumită zi. Ce funcționalități ați vrea să fie incluse în secțiunea setării a profilului utilizatorului? În primul rând, ne-ar interesa să putem să ne schimbăm parola și, de altfel, vom avea și o funcționalitate să ne oprim contul, să ne anulăm contul. Cum ați dori să fie făcută metoda de plată? Prin card se va efectua metoda de plată. Cum ați dori să fie anulată ședința? Va exista o pagină de ședință special dedicată, prin care de acolo o vom putea anula printr-un cancel meeting button, de exemplu. Ce setări ați dori să aveți pentru profilul profesorului? În primul rând, profesorul și-ar dori să aibă o setare în care să poată să-și vizualizeze ședințele care sunt în curs și o setare în care să poate să-și programeze zilele în care nu poate efectua ședințe. Mai departe, pe baza acestor ședințe și întrebări, am construit 24 de requirement-uri și fiecare requirement conține o condiție care trebuie îndeplinită pentru a putea fi livrată funcționalitatea. Vom avea 22 de requirement-uri funcționale care țin de acțiunea utilizatorului pentru a putea fi îndeplinite și 2 non-funcționale ce țin mai mult de aspect, de timpul de răspuns al aplicației sau de compatibilitate. Aceste 24 de requirement-uri după ce au fost definite, au fost scrise și transformate în povești de utilizator, fiecare poveste de utilizator conținând punctele care trebuie acționate de utilizator pentru a fi funcționalitatea îndeplinită. Au fost scrise și adăugate în aplicația noastră de tracking, Jira, mai specific în backlog-ul proiectului, unde ne ținem toate task-urile ce țin de proiect.
Mai departe, vă voi prezenta 5 requirement-uri funcționale din proiect și 2 requirement-uri non-funcționale. Așadar, primul requirement, cel mai important, utilizatorul se poate loga pe aplicație. Eu, ca utilizator, pot să-mi adaug e-mail-ul, pot să-mi adaug parola și procesul de login va începe, voi fi redirecționat spre pagina de home a aplicației. Cel de-al doilea requirement, funcționalitatea butonului de booking. Aici, pe pagina principală, pagina de home, voi avea un buton de booking. Odată acționat, voi fi trimis în pagina de domenii. Aici îmi pot alege fie canto, fie chitară, fie tobe, fie pian, oricare dintre aceste opțiuni. Odată selectat, căutarea îmi va întoarce profilele profesorilor specializați pe domeniul ales. Dacă voi alege canto, voi primi o listă de profile cu toți profesorii specializați pe acest domeniu. Următorul requirement, funcționalitatea booking pentru prima ședință. De regulă, când ne dorim să susținem o ședință pe un domeniu muzical, prima ședință este cea de cunoaștere, cea de evaluare a abilităților. Cam așa funcționează și în această aplicație. Ne alegem un domeniu, ne alegem un profil de profesor, alegem butonul de book de pe pagina profilului de profesor, ne selectăm luna în care dorim o ședință, ne selectăm săptămâna în care ne dorim o ședință, ne selectăm o zi în care ne dorim o ședință. Odată ce am selectat și ziua, motorul va căuta să vadă dacă este prima ședință efectuată cu acest profesor sau dacă am mai susținut alte ședințe cu el. Dacă este prima ședință, vom fi redirecționat către ecranul primei ședințe, de unde vom avea un buton de checkout care ne va redirecționa spre ecranul de plată. Funcționalitatea pentru ecranul de plată. Aici, cum am zis, ajungem pe pagina de profil a profesorului, să zicem că deja am căutat un domeniu, deja ne-am ales un profesor, suntem pe pagina lui, apăsăm pe butonul de booking, ne-am setat luna, ne-am setat săptămâna, ne-am setat ziua. Motorul va căuta, dacă este prima ședință, vom fi direcționați către prima ședință cu profesorul. Dacă nu este prima ședință, în mod normal vom fi direcționat către două opțiuni, fie opțiunea de abonament, 4 zile pe lună, fie opțiunea de continuăm cu o zi pe săptămână. Toate aceste 3 ecrane au butonul de checkout care ne vor redirecționa spre același ecran și anume cel de plată. Aici ne vom introduce datele de pe card pentru a putea efectua plata. Vom apăsa pe butonul Let's Sync button și înregistrarea va fi făcută. Vom primi o confirmare pe mail și vom putea anula această ședință până în 2 ore înainte de data începerii. Odată ce aceste 2 ore s-au scurs, banii vor fi extrași de pe card. Funcționalitatea de a seta zile disponibile pentru profilul profesor. Aici, profilul profesorul va avea o opțiune de a seta zile în care nu poate efectua ședințe. Regula este, dacă este în prima zi din lună, el va putea selecta orice zi din această lună în care nu poate efectua ședințe. Odată selectată acea zi, utilizatorul, dacă va căuta acea zi cu acel profesor, dorind să-și facă o ședință, nu va putea fi lăsat să efectueze ședința. Dacă profesorul este însă în a doua zi a lunii, el nu va mai putea pentru luna respectivă să seteze o zi, urmând să poată pentru luna următoare, de exemplu. Mai avem acum 2 requirement-uri non-funcționale. Primul, timpul de încărcare a aplicației pentru registrarea programării să nu depășească 3 secunde. Da, deci odată ce am apăsat butonul de Let's Sync button, după ce mi-am introdus datele de pe card, timpul în care ședința este înregistrată nu ar trebui să depășească durata de 3 secunde. Și ultimul requirement non-funcțional, ne dorim ca aplicația să funcționeze pe următoarele browsere, pe Chrome, pe Mozilla Firefox și pe Microsoft Edge.
Mai departe vom trece la împărțirea etichetelor pe durata celor 4 sprinturi. Așadar, cele 24 de povești de utilizator au fost discutate, au fiecare câte o prioritate, au fost estimate, au fost planificate și am ajuns la concluzia că le vom împărți pe durata a 4 sprinturi, fiecare sprint durând 2 săptămâni. Așadar, pentru primul sprint vom împărți următoarele povești. Pentru al doilea sprint, următoarele povești vor fi lucrate. Sprintul 3, da, același lucru. Sprintul 4, ultimele povești rămase. Dacă ați observat, de exemplu, pentru sprintul 4 sau sprintul 3, pe lângă poveștile obișnuite, sunt și niște povești, sunt și niște etichete noi adăugate, cele cu bulină roșie. Asta o să ne ducă la următorul capitol, cel de defect management. Pe timpul sprinturilor se efectuează și testare și pe durata acestor sprinturi, evident, au fost găsite anumite defecte care afectează livrarea poveștilor și care trebuie rezolvate în sprintul respectiv pentru a putea să ne livrăm poveștile. Avem un exemplu de defect aici. Butonul de valabilitate nu este disponibil în profil. Profilul profesorului conține în mod normal un buton de valabilitate. Prin acest buton de valabilitate, noi putem să verificăm zilele care sunt disponibile pentru el, pentru profesor, pentru a putea să ne programăm. Acest defect specifică faptul că butonul de valabilitate nu este disponibil pe pagina de profil. Este un defect major, a trebuit rezolvat în sprintul respectiv pentru că, mai jos la Linked Issues, povestea profilul profesorului conținut este afectată. Pentru eu, ca să pot să-mi livrez povestea profilul profesorului, trebuie să am și butonul de valabilitate inclus. Mai departe, aici este o scurtă prezentare a tuturor defectelor găsite pe durata celor 4 sprinturi. După cum vedeți, dezvoltatorii sunt foarte veseli de acest lucru. În încheiere, cum am spus, vă voi prezenta fluxul principal pentru utilizator și fluxul principal pentru profesor. Așadar, fluxul principal pentru utilizator. Eu, ca utilizator, încep prin a mă loga. Voi ajunge pe pagina de home a aplicației. Aici eu am două opțiuni. Am fie opțiunea să caut numele unui profesor într-un câmp de căutare, fapt ce îmi va returna profilul profesorului respectiv, și să accesez pagina de profil a lui pentru a începe procesul de book, sau prin butonul de book, în care sunt direcționat către pagina de domenii, în care îmi pot selecta domeniul dorit, chitară de exemplu, în care căutarea îmi va găsi toți profesorii disponibili pentru acest instrument și în care pot să-mi aleg un profil de profesor respectiv. Aici, atât prin căutarea de nume, atât prin butonul de booking, ajungem la un punct comun, pagina de profil a profesorului, unde avem un buton de book. Acest buton de book ne va trimite spre a selecta o lună, spre a selecta o săptămână, spre a selecta o zi. Aici vom avea, cum am mai discutat anterior, dacă este prima ședință, vom fi direcționați către prima ședință, ședința de evaluare cu profesorul. Dacă am mai efectuat alte ședințe cu acest profesor, vom avea două opțiuni, fie să ne alegem un abonament de 4 zile pe săptămână, fie să continuăm cu o zi pe săptămână. Toate aceste 3 ecrane, odată ce apăsăm pe butonul de checkout, o să ne ducă către pagina de checkout. Aici ne vom adăuga informațiile de pe card, vom apăsa pe butonul Let's și cum am mai menționat și la requirement-urile anterioare, vom primi o notificare pe mail că ședința a fost programată și vom avea timp să ne anulăm ședința până la 2 ore înainte de începerea ședinței. Odată ce au trecut acele 2 ore, suma va fi extrasă. Cam acesta este fluxul principal pentru utilizator, iar pentru profesorii noștri vom avea pe pagina lor de profil 2 opțiuni importante,
opțiunea de listă în care să-și vadă toate ședințele programate pentru lunile respective. Avem și opțiuni să trecem cu o lună în urmă să vedem ce programări au fost și opțiuni să trecem cu o lună înainte să vedem ce programări au profesorii noștri. Și mai avem opțiunea de valabilitate în care profesorii pot să seteze zilele în care nu doresc să efectueze ședințe. La fel, regula este, dacă suntem în prima zi din lună, putem să ne setăm orice zi din acea lună în care să nu efectuăm ședințe. Dacă am trecut de prima zi din lună, atunci nu vom mai putea pentru ședința respectivă, nu vom mai putea pentru luna respectivă să setăm o zi în care nu putem efectua. Cam acesta a fost și fluxul principal al profesorului. Cam acesta a fost și prezentarea. Vă mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat și, desigur, dacă sunt întrebări.